Hai, vesti, n-am tu. Nu mi-a atât. O, de la fibre. La fibre. Micu, uitai să codă. Uitai. O, ușor. Hai, încoace. Unde? Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic, n-au sudure. Hai, încoace, scoală-te încet și hai, încoace. Unde mergem? Ia și tu secure, aia reche, vezi unde e? Da, unde mergem? Avem treabă, hai mai repede. Ce-a făcut Ioane? Cui m-a lăsat? De ce am Ce-a făcut Ioane? Cui m-a lăsat? De ce ai mers, Ioane? Tu mă auzi acolo? Unde te-ai dus? Roagă-te la Dumnezeu să mă iași pe mine, că m-ai lăsat singur. M-ai lăsat singur că și nu mai pot, Ioane. Ioane, Ioane! Nu e greu să intri în pământ, dar eu mă chinuiesc pe aceea cu copii să îmbolnăvesc. Unde-i fi acolo? Mă auzi pe mine că nu mai pot să le duc pe toate. Mă chinuiesc? Băiatul mami, cum ai murit tu, băiatul mami? Ce faci tu acolo? Unde stai? O, dragile mame sprâncene, cum s-or face bluiene? Da, mă, săracă, așa e, Niră, când răsare soarele, trebuie să-l trântim la pământ. Hai, pune mâna pe secure. Sacrul asta, de ce se tem? Cum se tem? De ce? Într-adins, îl tăiem, înțelegi, așa ca să se mire proștii. Cum se mire proștii? Vrei să știm ce fel să se mire proștii? Să se uite și să se mire până li se aplecă. Bine, dar nu e sacrul nostru. Dar la cui e? Lui a gamărie. Și pe urma zi n-avem timp. Ce-ți amint acum? Când am putea în cap. Și cu da. Astul. Asta tot. Ajunge, Niră. Dă-te la o parte, du-te și adu cai. Bine s-a mai fost. De ce se aduc căi? Adu-mă cai și ștreangule și nu mai tot întreba. Ce tot întreba? Mai stai și cu lucrul și gândește-te când întreb? Unde vii, mă, cu ei, Niră? Unde vii? Adică da, treci cu ei să cadă să adună pe ei. Poți să te urci. Urcă-te spre vârf, nu ți-e frică, nu o să cadă cu tine. Da, și capitule, merg cât da. Nigga. Și merg la cine am zis. La bărci. No! Acum îți buce cu mati. Unde merge la eu? Gata, Nilă. Gata. Treci lângă car și când vezi că începe să se aplece, dar am grijă că mi se pare că frânghia e mai scurtă decât sacul. Hai, da! La o parte! E acum ce a rămas cu capul tău de? Despre cai și bagă în cap. Când zi-o de-a învățangăna să mă ziceți. Și voi ce vreți? Întrebați-le pe Nilă, că ea știe. De ce? Ca să se mire proștii.